Fermierii din Ialomița încheie anul agricol cu producții peste așteptări la porumb. Ploile din primăvară și de la începutul verii au favorizat culturile. Cu o medie de peste 10 tone la hectar, producătorii români se apropie de performanțele fermierilor francezi, considerați un etalon în această cultură. Peste 1000 de fermieri și producători de semințe și utilaje agricole s-au adunat pe câmpurile de la Orezu pentru a sărbători Ziua Porumbului. Evenimentul, aflat la cea de-a 12-a ediție, a fost organizat de Societatea El-Sit a fermierului Nicolae Sitaru și Asociația Producătorilor de Porumb din România. Este un an incomparabil mai bun decât 2020, este un an agricol bun, mai bun decât media și spre bucuria noastră, din motive externe, și prețurile sunt bune la toate culturile. Și la porumb, și la grâu, și la rapiță au fost prețuri bune, și la floarea soarelui. Și asta înseamnă că fermele se vor echilibra financiar după anul dezastruos care a fost 2020. Au apă mai multă și noi nu avem apa care au fermierii francezi și într-un an cu ceva apă, că n-a fost un an perfect, a fost și o perioadă cu căldură și cu o perioadă secetoasă, atingem producții similare cu cele din Franța. Eu cred că voi fi anul ăsta cu producția din câmp la nivelul producției din Franța. Arnaud Perrin a cultivat anul acesta cu porumb 1000 de hectare din cele peste 4500 pe care le deține în localitatea Mihail Cogălnicianu. Pe multe sole a obținut chiar și 13 tone la hectar, mai mult decât fermierii din Franța. Noi avem porumb numai irigat. O să avem rezultat bun, nu foarte bun. Din păcate am avut și probleme cu inundații primăvară. A plouat foarte mult și avem teren de lunga și porumb apa a baltit în solele de porumb și ne-a penalizat foarte mult. Dar una peste alta va fi un an foarte bun, că și alte culturi au fost bune și avem și prețuri foarte bune. Practic e o antiteză față de anul trecut și nemaipomenit pentru toți producătorii agricoli, că totuși a fost un an cu de grea încercare anul trecut și s-a cam cumulat toate și uite, anul ăsta este exact invers și ne bucurăm. În Franța, din ce am auzit, că n-am mai fost de mult, dar nu a fost un an tocmai bun, au și constrângerea agricolă mult mai dur decât aici în România. Nu sunt toți ani la fel, dar anul ăsta cred că da, e mai rentabil să fii producător aici în România decât în Franța. Da. Producătorii se bucură nu doar de hambarele pline de roade, dar și de prețurile ridicate din această toamnă la grâu și la porumb, cu aproape 30% mai mari față de anul trecut. Prețul la porumb în FCA în momentul ăsta, în Ialomița, cred că se învârte în jurul lui 950 de lei pe tonă, iar soia și floarea soarelui sunt undeva la 2,20 lei pe kilogram, 2200 de lei pe tonă. Anul trecut, porumbul a fluctuat între 650 și 750 de lei în preajma campaniei și înaintea ei. Prețul a crescut ulterior, în primăvară, dar producția a fost aproape inexistentă, stocurile erau la minim, așa că n-a prea contat. La sărbătoarea porumbului a participat și ministrul agriculturii Adrian Oros, care a recunoscut că potențialul agricol al României nu este folosit la maxima sa valoare din cauza lipsei infrastructurii de irigații. Anul trecut și anul ăsta, care au fost doi ani diametral opuși în ceea ce privește și rezultatele, dar și regimul precipitațiilor, ne demonstrează un singur lucru: că România are un potențial agricol imens, că dumneavoastră fermierii contribuiți și se demonstrează asta an de an la securitatea alimentară a țării, dar mai demonstrează un lucru foarte important, că avem nevoie de o strategie de gestionare a apei foarte bine bugetată și foarte urgent bugetată. Pentru că fără apă, oricâtă genetică, oricâte cunoștințe, oricâte tehnologie, fără apă s-a demonstrat că nu se poate. De aceea trebuie să rămână o prioritate pentru toate guvernele care vin, această strategie de gestionare a apei. Trebuie să recunoaștem că am pierdut un tren legat de reabilitarea infrastructurii de irigații. Eu nu sunt un politician care doar trebuie să vorbesc din perspectivă politică și trebuie să fiu realist. Și vă promit că aseară am avut o discuție cu premierul României, domnul
Câțu și am explicat că fără sistem de irigații viabil, România nu va reuși sub nicio formă să fie competitivă în fiecare an și va sta la mila naturii. Eu cred foarte mult ca sistemul de irigații să fie reabilitat prin fonduri europene și în special prin PNRR. O să vedem la negocierea cu Comisia de săptămâna viitoare care va fi stadiul negocierilor. Îmi pare foarte rău că am ratat acest obiectiv și cred că era o oportunitate unică pentru agricultura României să avem un sistem de irigații reabilitat. Producții mari au fost obținute anul acesta și la grâu, dar și la floarea soarelui.